și bun venit la un nou joculeț. Astăzi vom juca PKXD. Cam așa se cheamă. Literă mare, spațiu, gen. E greu să citești. O să dăm pe play. Nu sunt cine știe ce. Am mai postat un videoclip pe acest joc. E destul de interesant, dar uneori te plictisești în el. Încă poți să faci ce vrei în el și ca orice om te plictisești. Scuzați-mă pentru dacă auziți câinele care latră. Nu am câine în casă, am papagali, numai că se aude că e geamul deschis în cameră la mine. Și se aude un câine, chiar dacă stau la etajul 6, tot se aude câinele. Dar nu cred că auziți. Încă n-am. Wow, ce casă faină are asta. Uite. Mi s-a deschis acest ou, că mi-am cumpărat unul. Să vedem ce animal încă nu. Nu mi-am cumpărat, dar l-am primit pe gratis. Nu știu. Hai să... Oh, mi-a căzut un dog! Ce drăguț! E atât de cute. Ce drăguț. E super tare. Hai să luăm în brațe. Dar cum să-l iau? Gata, știu că am mai jucat jocul ăsta. Trebuie să apăs asta și oh my god, ce cute! Animal... stai, unde e ca? Poate o ieși din joc. Am dat singură like la casă. Ariana. Dacă mă căutați, pe mine mă cheamă Diana 276 de culitere. Oh my god, ăsta e primul meu animal din acest. Are 13 like-uri la casă. Hai să vedem și noi casa ei. Are 2 canapele. Bucătăria îmi place. Putea să-și ia masă pe gratis. Ce-a dat, da. Un prosop. Baia e faină. Aici e un coș de gunoi, ok. Camera, pătuțul e super tare. Măsuță, dulape pentru 2 copii. Are un televizor. Eu schimb postul cum îmi place la curățenie. Da, e drăguță casa. Se vă arăt și fata. E îmbrăcată bine. E închilea goală. Hai să-i dăm și noi un like-ușor. Like. 14. Cineva a mai plecat din joc. Oh my god, ce casă faină! Mă duc în casă. Oh my god, ce fain! Are și etaj. Oh my gosh! Aici are și microfon. La. Oh my god, îmi place super tare. Aici are etaj. E super tare casa. Eu îmi strâng bani pentru așa ceva. Nu pentru aia, pentru una mai ieftină. Asta e extrem de scumpă. Ok, cum ieși din casă? Uite acolo. Te teleportează. Vreau să vă arăt ce casă îmi doresc eu să cumpăr. Gen cea mai ieftină o să iau. Dăm și noi un like. De fapt nu, da. Mi-a plăcut mai mult aia. Ok, mă teleportez acasă la mine, gen a fost ceva ce... like, ok. Dați la plus ca să n-am bani de niciuna până acum. Asta e extrem de scumpă.
Asta. Asta mi-aș dori eu. Hai să vedem dacă facem un scam. Îmi pare rău, dar nu-mi bagă părinții bani. Căcat. Of, n-am bani. Uitați, am foarte puțin față de ce mi-ar trebui. Am un cățeluș cute. Aici avem un din asta care stă chiar aici. Da. Deci m-am luat eu. Nu, locul ăsta chiar s-a schimbat. Era de... Am jucat chestia asta, s-a schimbat, nu arăta. Așa. Și ăla cu căței nu era. Era altceva. Aici e extrem de scump chestia. Ți se dă 20 de lei la fiecare minut. Ok, jocul ăsta începe să devină plictisitor, dar nu o să mi-l dezinstalez, mă rog. Adică e interesant. Hop. Asta o cheamă Cube. Mă, putem să-i dăm un nume dogului. Ia uitați. Avem aici chestiile astea scumpe pe care logic că nu o să le cumpăr. Cine știu ca să cumpăr ce scumpe. Kename. Hai să-i punem numele ce nume să aibă? Da, ăsta e numele lui. Ziua lui e pe 8. E un comun. E la vârsta de 1 an. Fața lui e cam nedreaptă. Poți avea maxim atâtea animăluțe. Oh my god, ce-mi frige telefonul, cred că și a vostru. Așa. Aici pepene pe care o să-l luăm chiar dacă... Gen, dacă îmi place atât de mult să iau pepene, am o idee și să iau chestia. Voi face un challenge. Le voi scoate și mă duc acolo să adun și să vând pepene și fructe. Ok, sunt pregătită. Și am atâtea secunde. Trebuie să caut cât mai multe. Uitați, pepene am nevoie de 10. A durat câteva secunde până am găsit. Haideți să dăm așa din copac jos. Gen, înainte nu-ți dădea un animal gratis. Ne mai ducem să dăm jos dintr-un copac. Secundele trec. Am, cred că 4 minute sunt acolo pline. Am 4 minute să fac chestia asta, de ce nu mă dă 5? Uite, am pepene. Ce, doar 9? Am 10. N-am niciun. Mă apare numai pepene.
În sfârșit găsesc și eu din ăștia. Aia nu se blochează, gen. Să nu ia fata. Nu lua! Nu, fata rea! Nu lua doar... Nu lua și am rămas doar cu... De ce? Și trebuie să livrezi la 3 oameni. Fata rea, ce e? Uf, dar n-apare numai pepene. Ok, haide. Oh, și mai am foarte puțin. Oricum o să-mi dea câțiva bani, că nu știu, cred. Chiar dacă nu. Of. Nu mai e din cauza fetei. Ah. Vai. Bă, dar de ce luați? Vai de capul meu. Mai am puțin, nu o să ajung nici. Mai trebuie. Da, nu o să ajung, nu o să termin chestia asta. Prea greu. Trebuie să o livrez. Nu ajung la timp. Trebuie să o duc omului. Nu. Nu. Eu banii. Oh my god, am reușit. Deci nu cred că am reușit. Mă uit la publicitate, știu. Vă iau mai mult din timp, dar vreau bani. Plac banii. Hai să apăsăm repede pe X. Dăm banii! Femeie! Fai, ce mulți am. Nu cred, am atât de mult. Aici am sub 110 lei. Voi vi se pare normal? 20 de lei. Hai să... E foarte. Câte minute au trecut? 12. Hai, mai filmăm câteva. De ce dansez? Ok, dacă v-a plăcut acest episod, dați un like și știu că nu v-a plăcut, fiindcă a fost extrem de plictisitor ca toate celelalte filmate de mine de-abia cu 2 like-ușoare. Dar vă rog, dacă vedeți acesta, dați un like. Vă rog! Și dacă dați un like, o să vă dau... o să fac o surpriză la 10 like-uri la clipul ăsta.